Hai, hai. Punem suport la ciocană. Ei, mi-a făcut suport la ciocană, la coada la ciocană. Păi nu, că de-aia că nu se dă el drept. Da. De-aia bătea și cuile, trebuie, dracu. Păi, ți-am zis eu ție. Cineva mi-a zis, în viața asta, să fug de obiectele cu coadă de lemn. Nu se lucrează cu așa ceva. Furi, topoarele. N-ai treabă cu ele. Obiectele cu coadă de lemn sunt foarte periculoase. Băi, ați luat ceva față de masă, Liviu? Dar ce față am eu? Liviu, așa? Tu ce față am eu? Văd. Aia, să-mi bună de masă. S-a luat, mă. Din alea care au fost înainte? Nu m-am s-a cumpărat ieri, mă, din Bârlada. Da? Tot tip din aia. E aici, zică, Păi, hai să facem un pic de... Socăil? Unde ai fost socăil? Ah.